pungi de plastic sau hârtie, pahare, farfurii, tacâmuri, cutii, șervețele. La început par inofensive. Ce rău îți poate face un pahar de plastic? Sau o hârtie mototolită? Am instalat în centrele noastre comerciale recipiente speciale de colectare selectivă. Sunt ușor de folosit și ne ajută să fim prietenoși cu mediul înconjurător. În food court, după o masă copioasă, pune tava pe debarasator și o echipă specializată va colecta selectiv cu mare atenție resturile alimentare, de plastic și hârtie. Știm la ce te gândești. Am auzit și noi de prea multe ori fraza "oricum se aruncă toate la grămadă". Nu și aici. Deșeurile sunt transportate într-o cameră special amenajată, unde sunt sortate și apoi stocate. Ulterior, ele o iau pe un drum lipsit de peripeții către centrele de reciclare autorizate. În plus, dacă ne ajut să colectăm separat și responsabil și deșeurile biodegradabile, prin intermediul echipamentului de compost, ele sunt transformate în îngrășăminte pe care le folosim pentru întreținerea zonelor verzi. În același timp, ajutăm agricultura. La schimb, primim alimente sănătoase. E ușor să fim responsabili împreună. Natura ne va mulțumi. Poți face și tu parte din campania Natura unui mulțumesc.